Ai mare grijă! Extensiile de gene îți pot afecta sănătatea ochilor și vederea. Pot duce la infecții oculare, reacții alergice severe și cel mai des, atunci când le dai jos, îți distruge adevăratele gene, ceea ce poate provoca o multitudine de alte probleme. Nu doar estetice, ci și funcționale. Dacă dorești să-ți pui extensii de gene, dar în același timp îți pasă de sănătatea ta și a ochilor tăi, uite ce trebuie să faci. 1. Adezivul de gene nu trebuie să-ți atingă ploapele, ci doar genele, iar adezivul folosit ar trebui să fie solubil în apă, ceea ce înseamnă că este mai ușor de înlăturat. 2. Extensiile de gene ar trebui îndepărtate de către un profesionist. Dacă nu, ar trebui mai bine să le lași să cadă singure. În orice caz, evită să le îndepărtezi tu, pentru că îți vei smulge și genele tale naturale, care se regenerează destul de greu. 3. Folosește șampon special pentru a-ți curăța extensiile. Și 4. Când porți extensii de gene, ar trebui să eviți pe cât posibil să folosești mascara. Dacă ai întrebări, scrie-ne în comentarii și urmărește-ne pentru mai multe sfaturi.